zis. Țânțarule, lasă-mă să prezint. Bună ziua, numele meu este Ivan Gabriel. Lasă-mă să prezint știrile. Am ajuns la Corabia, cu Sărăn și Planiți Biceni, nu mai știu care pe acolo. Și acum zi vorbim cu domnul Vlad. Și a zis, frate, luai niște 12 scrumbii. Pă, acum de Florii, 2016, m-am încetat țânța aici. Păi și lăsai mascacat. De acum... A, așa, apa e curată, e bună. Sunt, cred că doar noi azi e duminică. Pe aici a plouat, acum nu mai ploaie, timp frumos. Vară natura și aventura. Sunt cu prietenul meu, cu Dan. Înnorat afară, vede? Doar nu mai plouă niște țânțari nenorociți. Nu pot să le explic altfel. Nu mă lasă să filmez. Acolo e chestionul, să ne încercăm și noi norocul la scrumbioară. Natură și aventură, frumos aici. Dacă el a luat 12 scrumbii, și la roșu, și la verde, și la albastru, poate și noi. Aici cred că e locul ăla care luase băieții 100 de kg de pește. Anul trecut, nu. Acum oricum e închis, se deschide pe 26. Ia uite ce curată e apa Dunării. Ce curată e apa Dunării. Frumos, frumos, frumos. E ora 1:30. Trebuie să prindem și noi ceva. Pe Dunăre. Țânțarule. Revin cu nouă test. Țineți aproape.